Am stabilit elementele de navigare de bază. Vreau să mai adaug un meniu care să apară când apăs pe butonul de meniu. O să fac deocamdată un frame în care să lucrez, să construiesc meniul ăsta și o să-l fac din butoane de 260 de pixel lățime, deci cu 100 mai puțin decât ecranul și 36 de pixeli înălțime, ca și bara de titlu, și cu aceeași culoare pe care o găsesc aici. O să adaug și niște text. Bun. Unu. Și o să pun 12 pixeli în față și o să fac ăsta un component, mai zic buton menu fac mai multe exemplare aici, editând textul să se vadă un pic diferențele. Pot fi făcute diferențe între aceste butoane, linii, lucruri de genul ăla nu sunt neapărat importante. Și acesta este practic deja un meniu. O să îl grupez și ca să pot să-l folosesc, trebuie să-l convertesc obiectul ăsta cu totul în frame. De aici, din secțiunea de design unde scrie group, pot să deschid și să aleg frame și devine un frame separat. Pot să-l și scot de aici și să-i spun menu. Și de acest frame nu mai am nevoie. Și o să creez o interacțiune pornind de la acest buton, mergând la Prototype, Interactions, adaug una și când dăm tap pe el, vreau să deschidă un overlay, adică să acopere o zonă din ecran cu altceva din afară. Și overlay vreau să fie acest meniu. Și pot să hotărăsc unde va apărea, în stânga, jos sau în mijloc, poate să fie plasat și manual, ceea ce o să fac în cazul ăsta, dar în mod normal nu este neapărat nevoie. Așa, acolo vreau să apară, să dispară când dau click în afara lui. Nu vreau să apară fundala, aia înseamnă că îmi acoperă restul conținutului ecranului și vreau să se miște din așa. Vedeți că îmi dă un preview să intre din stânga în ecran. Deci am și un pic de animație. Și acum dacă apăs pe buton, îmi deschide și îmi închide meniul respectiv. Văd că n-am pus chiar bine spațiate butoanele între ele. Pot și să dau click lângă și apare și dispare. Vreau să fac animația mai rapidă puțin. Și să dau click pe această săgeată și trai de la 300 de milisecunde la 100 de milisecunde. Dar acum ar trebui, da, să apară pe orice ecran și acest meniu. Da.
Acestea sunt elementele de bază de interacțiune și prototipare. Vom discuta și de elemente mai avansate pentru a crea, de exemplu, checkboxes, radio buttons, liste care, cu elemente care să interacționeze cu sine, de exemplu, sau pentru acest buton de bookmark într-un video următor.